dimineața, ziua 34 din 45 din programul Slăbești Mâncând. Cer seminoros, e cald, oricum e vara, nu vă mai dau alte detalii, e bine. Iar despre ce îmi scriu oamenii la întrebarea ce te face să fii interesat de acest program, o să vă dau doar câteva răspunsuri. Cineva a scris: mă simt obosit, alții am dureri de spate, alții informații mai multe despre program aș dori. Da? Vă pun încă o dată link-ul în descriere mai jos. Îl puteți accesa, aveți o adresă de e-mail acolo pe care trebuie să o dați numele și automat intrați în 10 cursuri gratuite despre acest program și puteți afla tot ce doriți. Este un material destul de lung, dar e subîmpărțit în 10 capitole, așa că le puteți asculta fiecare zi câte o bucățică. Să devină antrenor dorește cineva, da, se poate în acest program. O să vedeți stil de viață sănătos aș dori să am, da? Toate astea se leagă, da? O să vedeți o alimentație corectă, îți aduce și un stil de viață mai sănătos, încă o dată antrenor. Puțin oameni gândesc și împărtășesc realizările cu alții. Mulțumesc că scrie cineva din Focșani. Mulțumesc pentru material, alții mulțumesc și pentru ceea ce le trimit. Aș vrea să știu răspunsul înțeleptului, da? Există și un răspuns al înțeleptului. Am o poveste la un moment dat într-un anumit video și această poveste îl descriu destul de detaliat acolo, dar la un moment dat răspunsul înțeleptului îl aflați practic în cursurile astea, dar vi-l pot pune mâine, de exemplu. Da? Mâine poate fi acest material. Nu prea merge bine limba română la tine, da. Mi-a scris cineva, îmi cer scuze, pe partea de gramatică nu sunt cel mai bun, vorbesc 4 limbi, dar nu este o scuză asta, clar. Probabil că îmi trebuie 40 de zile să mă obișnuiesc, să mă tot gândesc de fiecare dată când vorbesc ce anume greșesc din punct de vedere gramatical. Și rămân atunci pentru mâine să vă spun povestea înțeleptului complet de la A la Z, în variantă scurtă.